Hai să vă învăț ceva. Hai să vă învăț ceva. Am două lumânări aici în față. Da? Asta e o lumânare mare. Pe cine să dai exemplu, de exemplu? Că nu se supără. Emanuel, ești pe ce? Unde e Emanuel? Ridică-te în picioare. Emanuel, să zice că lumânarea asta ești tu, da? Nu. Să zicem, nu te superi, frate Bogojel. Zic că asta ești tu. Atât o mai rămas. Mai puțin, așa. Mai tendie. Nu. Să zicem că Emanuel e acolo. Puteți să stai jos și fratele Bogojel e asta. No, bun. Le aprinde că viața noastră, noi nu pot să mă refer ca lumânare. Am strigat să-mi dea niște frați, dacă are cineva o brichetă, toți aveau. Nu pot să spun mult că zboară senzorii ăștia imediat. Emanuel și fratele Bogojel. Cine ar trebui care lumânare trebuie să se stingă prima? Alu Emanuel sau asta Emanuel sau fratele Bogojel? Care ar trebui să se stingă prima? Alu fratele Bogojel. Așa ar fi normal. Dar eu sunt Dumnezeu. Și Dumnezeu stinge ce lumânare vrea El prima. Corect? Așa că te invit pe tine să te pocăiești. Că ești la fel de aproape și tu. Poate mai aproape decât asta. Corect? Nu trebuie ca să ai vreun accident. Nu trebuie să ai vreun accident ca să înveți că viața e scurtă. Prefer să te pocăiești, să spui, Doamne, la fel de aproape de moarte. Țineți minte ce a zis David, n-avea decât 18 ani. Viu este Domnul, frate Ionatane, că între mine și groapă nu-i decât un pas.